Et pe Păi, poți să pui un dacă site. reluăm din nou cu rugăciunea, da? Hai. Ai dat drumul? Da. Așa. Le spuneam că noi am pornit-o, dar din cauza unui incident de acesta nu înțelegem, nu știm. Să zicem din nou Tatăl nostru pentru ca să avem siguranța că avem sprijinul de acolo, Doamne, Doamne. Tatăl nostru care ești în cer, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci izbăvește cel viclean. Amin. În numele Tatălui, al Fiului, al Sfântului Duh. Amin. Așadar, cu această rugăciune începută, lecția ne este garantată, să spunem, ne este garantat sprijinul la Doamne, Doamne. Și hai să vedem ce spune tu. În mulțimea am pus toți acei X, nu? Am vorbit despre mulțimi data trecută și mulțimile se notează cu litere mari, iar această mulțime nu este bine precizată. Nu cunoaștem elementele mulțimii respective, da? Acestei mulțimi. Ci avem o proprietate. Proprietatea este asta, că de 7 ori acest x pe care nu știm, minus 9 egal cu 5, noi trebuie, și de unde sunt x-ii? Numere naturale. Și așa că ar trebui să începem cu toți x-ii din mulțimea numărul natural. Cum ai făcut tu? Cum ai încerca să găsești elementele acestei mulțimea mare? Mai întâi am văzut 7 ori cât să, după aia să scad la 9, să-mi dea 5. Așa. Deci, pur și simplu ai încercat să dai valoare din mulțimea, nu? Cu mixul. Deci, să, hai să zicem așa, să determinăm pe A. Deci să-l găsim pe A. Să vedem ce elemente punem în mulțimea A. A egal cu cine? A egal cu semn de întrebare. Și acum ai început să spui. Hai să luăm un prim element. Am văzut că sunt acele elemente din numerele naturale. Cu cine este egal mulțimea numerele naturale? Spune tu, te rog. Unu, doi, trei, Și cu zero. zero, 0, 1, 2, 3 și așa mai departe. Avem de încercat destule elemente, nu? Câte sunt aici? Câte elemente ar trebui să vedem? O infinitate, nu? Mulțimea numărul naturale nu are un număr finit, ci 0, 1, 2, 3 și așa mai departe. Foarte, foarte multe. Dar noi pornim la treabă să vedem dacă pe culoarul ăsta avem șanse. Hai să vedem. Pentru x egal cu 0 o fi el bun. Adică ne ducem în proprietate și zicem care este proprietatea 7x, nu? 7x. 7x minus 9. Egal cu 5. Și ziceți noi, vorbește tu, te rog, 7 ori. 7 înlocuim pe x-ul ăsta care am presupus noi ca 7 ori 2. 7 ori 0, nu? Așa, 7 ori 0, ca și mulțiri când nu punem nimic. 7 ori 0 minus 9, să facă 5. Ia să vedem, e adevărat? Hai, vorbește, vorbește, contu-mă, te rog. 7 ori 0... Ce? Cât este 7 ori 0? 0. 0. 0 minus 9? Nu e. Rămâne minus 9, că din 0, în limbajul ăsta de până acum, înseamnă că nu putem face scăderea asta. Dar rămâne minus 9, că așa vedem aici, nu mai e. Asta a făcut 0. Deci vine că minus 9 să fie egal cu 5.
o să vorbim și de numere aceste negative într-una din lecțiile noastre. Trebuie să intrăm și în zona asta, pentru că asta e o mare slăbiciune, fiindcă se fac doar mai târziu, iar am văzut că în alte, în America Bunoară s-au făcut mulțimea aceasta. Cum era și de așteptat, că dacă aș fi eu să pot stabili, aș spune din clasa a doua, a treia să facem numerele negative. Deci minus 9 egal cu 5, imposibil, fals. Deci e bun x egal cu 0? Nu. Nu, nu-l pot pune pe 0 aici. Atunci să mă duc la cx. Dar pot să arăt pe cameră și cum am făcut eu? Sau... Da. Bine. Eu am luat pe 0 și nu mai mers. Tu ai alte idei, te rog. Cu 2. Deci ai plecat cu 2, da? Ah. Da. Deci acolo. Arată-mi încă o dată ca să văd, că n-am fost. Se vede? Așa, minus 9 egal cu 7, nu, minus 7x egal cu minus 9 plus 5, minus 9 plus 5, 7x egal cu, minus 9 egal cu 5, ai adunat un 9, ce ai făcut tu acolo, nu știu ce ai făcut, așa ai făcut? Un pic mai sus ca să văd mai bine. Ai prelucrat, am înțeles. Deci ai prelucrat relația 7x minus 9 egal cu 5 și ai scăzut un 9. Eu cred că trebuia să aduni un 9. Că 9 minus 9 este minus 9 acolo. Și aduni un 9 ca să facă 0. Că ai zis minus 9, știi, ai pus bara aceea și ai spus că scazi un 9, nu? Ups. Da? Trebuie să spun că aduni un nou. Da. Trebuie un plus, scuze. Hai, da. Nu e nimic, învățăm în fiecare. Dar rest, cred că am făcut corect, nu? Am văzut. Merg și eu pe mâna ta. Deci spui așa, proprietatea, tu ai mers așa și ai spus, n-am nicio șansă să dau valori, că nu termin niciodată problema asta. Pentru că am detestat foarte multe valori. Adică cu 0 nu va fi, cu 1 poate va fi, cu 2, 3, nu așa. Deci luăm proprietatea. Care este proprietatea? 7x minus 9 egal cu 5. Vorbește tu acum din momentul ăsta că am văzut că ai lucrat. Proprietatea... Asta e proprietatea. 7x minus 9 egal cu 5. Ea este dusă într-una echivalentă. Ce propui să facem în ambii membri? De-aia am pus bară și după aia plus 9. Spui așa, ai adunat pe 9 în ambii membri, și în stângul și în dreptul. Că dacă, în membru drept. Că dacă avem o egalitate și adunăm în ambii membri, egalitatea nu se schimbă. Deci știm proprietatea, așa trebuie vorbit. Știu proprietatea că într-o egalitate, dacă adunăm în ambii membri, sau scădem din ambii membri, sau mulțim ambii membri, sau împărțim ambii membri cu același număr, egalitatea nu se schimbă. Mai concret, aici cât să facem? Ce să facem aici? Ai spus plus 9, da? Sau adunăm pe 9. Care-i motivul? Pentru că tu visezi, dacă la 7x pui plus 9 ăsta și pe unul minus 9, numai bine 9 și minus 9 va face 0. Ăsta e, Mătești, tu ai planul foarte bine. Deci adun pe 9 în ambii membri pentru ca să scapi de 9 ăsta. Va fi 9 minus 9 și va face 0. Deci ăsta e motivul. N-ai zis să adun plus 7, că nu-ți face niciun serviciu plus 7. Nici alt număr. Niciun alt număr nu este convenabil decât 9. Și atunci devine ce? Te rog să vorbești. Proprietatea devine, sau egalitatea asta devine ce? Devine 7 ori x. 7x
minus... Mai întâi plus 9, hai să spunem așa, plus 9. Că minus, așa, minus 9, cum era, da. Egal cu 5 plus 9. Egal cu 5 plus 9. Că vezi, tu chiar acum ai spus. Pe nou ăsta l-ai pus și în stânga și în dreapta. Hai să-l punem cu o altă culoare pentru a atrage prietenul nostru atenția. Că acest plus 9 îl avem și în stânga și în dreapta. Deci plus 9, uite. Acesta e plus 9, așa. Deci ăsta e plus 9 pe care l-am pus și în stânga și în dreapta egalității. Și acum 9 minus 9 cât face? 0. 0. Deci aici ai 0. Și acum ce devine relația? Egalitatea devine echivalentă. Vezi? Scriem echivalent așa. Cu dublă săgeată. Echivalentă cu 7x, da. Egal cu 14. Egal cu 14. Corect. Adică ai putea să împarți ambii membri prin 7, nu? Așa am spus, la o egalitate. Putem aduna în ambii membri, putem scădea din ambii membri, putem înmulți, putem împărți. Hai să spunem că împărțim pe ambii membri la 7. Și ce devine ea? Devine acum. Scriem ce devine. Devine... 7x, nu, scriem 7x, cum 7. Era înainte, împărțit la 7, împărțim, da. Și pe membru stâng și membru drept. Egal cu? 2. Nu, egal cu 14, ca să vadă prietenii noștri, că tot secretul 4. Este Măriuca, ca să înțeleagă toți prietenii noștri ce facem noi aici. Deci am împărțit ambii membrii prin 7 sau la 7. Uite, pe 7 ăsta îl scriu cu roșu din nou, ca să vadă, să fie foarte tare, foarte bine văzut asta. Și ce devine relația asta? Excelent. Aici e un produs. A împărți un produs la un număr înseamnă pe unul din ei să-l împărțim. Pe unul din ei. Da. Adică 7 împărțit la 7 aici va face 1 la împărțire și un ori x egal cu cine? Un ori x face x. Deci vine x egal cu cine? Doi. Cu 2. Iată cum proprietatea de caracterizare, aceea care a fost dată în exercițiu 7x minus 9 egal cu 5, a fost dusă din aproape în aproape, prin echivalență, în relația, adică asta de la început, 7x minus 9 egal cu 5, este același lucru cu x egal cu 2. Ori mă gândesc la ea, 7x minus 9 egal cu 5, ori x egal cu 2. Dar tocmai ceea ce îmi trebuia mie. Așadar, fiindcă eu căutam toți x-ii care au proprietatea asta, care prin înlocuire verifică și fac adevărată relația, dar cum aveam o infinitate de variante, că x era natural. Deci prin înlocuire succesivă dădeam și peste 2, dar nimeni nu mai avea nicio garanție să cineva să fi spus nu, ne oprim aici că 2 e bun. Dar dacă am luat-o pe ea și am prelucrat-o pe baza unor proprietăți foarte șmechere, că putem aduna sau scădea, putem înmulți sau împărți, iată aici a fost o ocazia să împărțim pe ambii membri la 7. Iar relația asta se duce în relația echivalentă x egal cu 2, adică spre ceea ce mă interesa pe mine. X egal cu 2 și este elementul care intră în A. Da? A egal doar cu 2. Vezi? De aceea e frumoasă matematica, că în timpul acesta noi nu numai că lucrăm acolo, vrem să înțelegem foarte bine ce lucruri am putut să facem. Mai încă o dată și vorbește tu. Deci mulțimea A, din ce era format? Din X. Din toți X și da. Cu proprietatea 7X minus 9 egal cu 5. Unde? X și de unde sunt?
Numere natural. Din numere naturale. Deci pe tine te interesa să găsești pe toți X și din numere naturale, din mulțimea numere naturale, pe care dacă îi înlocuiesc, să facă asta adevărat. Ia să vedem, 2 este bun, 7 ori 2 cât vine? 7 ori 2, 14. Minus 9? Egal cu 5. Este extraordinar. Deci, ăsta e X-ul pe care l-am descoperit prelucrând-o. Și de ce? Am preluat relația din proprietate. Vorbește. Deci am preluat relația din proprietatea de caracterizare a elementelor. Asta se cheamă proprietatea de caracterizare a elementelor mulțimii. Doream să scap de nouă. Și ai dorit să scap de nouă pentru asta, nu? Pentru asta, pentru că era minus 9, i-am zis plus 9. Perfect, perfect. Dacă ai fost plus 9, dacă în relație era plus 9, ce făceam ca să scăpăm minus de... 9. Scădeam pe 9. Deci, cum știu așa începi? Cum știu că există o proprietate încât la o egalitate putem aduna sau putem scădea același număr? Putem înmulți sau putem împărți? Iată că eu am vrut să scap de 9, bine ai spus, am vrut să scap de 9 și pentru asta am adunat pe 9 în ambii membri și am zis, vorbește, am zis ce? Am zis 7x plus 9. Ăla de care am vorbit. Da. Și minus 9 care era? Minus 9. Egal cu 5 plus 9. Perfect. Echivalent, mai departe. Echivalent cu... 9 minus 9 fac 0, că ăsta a fost și motivul pentru care a adunat pe 9. Deci, și acum mi-a rămas. Ce? 7x egal cu 14, adică 5 plus 9. Proprietatea împărțirea 7. Deci, proprietatea e că putem împărți ambii membri ai unei egalități printr-un număr, deci împărțim și în stânga și în dreapta, aplică această proprietate și ce urmează? Și este echivalentul cu 7x împărțit la 7. Da. Egal cu 14 împărțit la 7. Corect. Care egal cu x egal cu 2. Care e echivalent, echivalentă. Care echivalent cu x egal cu 2. X egal cu 2. Și acum, proprietatea de caracterizare, asta care am avut-o, a fost dusă, ea, proprietatea de caracterizare, a fost dusă spre x egal cu 2. Acum, deci în loc de ceea ce aveam ca proprietate, înseamnă x egal cu 2. Adică tocmai 2-ul care face parte din mulțime. Deci mulțimea mare egal doar cu 2. Vreau să insist, Mariuc, aici, la chestia asta. Redactarea așa, atât de mult place profesorului corector, atât de mult îi place, încât el este în stare să vină cu relația asta, redactarea asta să o prezinte tuturor copiilor. Deci, uite, așa, dragilor, trebuie făcut. Mai așa sus, trebuie înțeles. Poftim? Mai sus, eu am mai făcut și x egal cu 2, echivalent cu 7 ori 2 minus 9 egal cu 5, x egal cu 2, soluție. Ai verificat. După aia am făcut x egal cu 3, x egal cu 3, ceea ce ar fi 7 ori 3 minus 9 egal cu 12, care e diferit de 5, deci 3 nu e bun. Tăiat. Da. Și după aia am făcut asta ca să... Să mă întrebe, dar dacă merge a 4? Nu te mai întreabă. Nu ne mai întreabă, nici nu mai era nevoie cu 3. Deci, Măriuca, ascultă-mă un pic.
dacă ne duceam pe partea dinainte cu încercări, cu încercări, cu încercări, deci încercam pe zero, poftim, încercam pe zero și nu-i bun, pe unu și nu-i bun, doi era bun, ai te duci la trei și ai sesizat că de acolo înainte e foarte greu, era o variantă. O variantă care ridica probleme în sensul că oricând un copil te putea întreba sau nu, pe profesorul putea întreba, dar nu fi bun 5, dar nu fi bun 6, oricât s-ar fi străduit el să spună, nu-l putea opri pe elevul respectiv. Nu-l putea opri. Și de aceea, varianta a doua, asta de prelucrarea relației, nu mai presupune, atenție Măriuca, nu mai presupune tatonarea. Deci nu mai trebuie să încerci pe 3, pe 4. Te-ai oprit aici, ai dus o relație de caracterizare 7x minus 9 egal cu 5 la x egal cu 2 și stop. Am scris corect? Deci, ai scris în plus. Din clipa în care ai prelucrat relația, atenție, din clipa în care ai prelucrat relația și ai ajuns la x egal cu 2, te puteai opri. Nu mai era nevoie să mai lucrezi nimic, să încerci pe 3, pe 4, nimic. Ai înțeles? Adică nu este... Nu, ce facem noi într-o... Eu am vrut să arăt că chiar e x egal cu 2 și... Dacă vrei tu în plus așa, atenție, dacă vrei să convingi, să te convingi tu că ai făcut o treabă bună, poți să verifici pe valoarea care ai găsit-o. Asta, din nou, ca un element în plus, așa cum facem la mulțiri, când spun comutativitatea și trebuie să ajungi la acel rezultat, nu este obligatoriu să faci comutativitatea. Dar pentru tine, ca să știi că ai făcut înmulțirea corect, faci comutativitatea. Așa și aici. Ca să știi că ai lucrat corect și x egal cu 2 este bun, înlocuiești în proprietate. Dar dovadă că am lucrat corect este și faptul că verifică. Însă, ca mod de lucru, nu mai trebuia să începem pe 0, pe 1, pe 3, pe 4. N-avea rost mai... decât eventual doi pentru convingerea ta și pentru convingerea celor din jur că tu ai lucrat corect. Însă, dacă ești sigur că ai lucrat corect, nici așa asta nu mai trebuie făcută. Deci, noi ce facem la o lucrare? Căutăm să nu pierdem timp. Iar viteza crește sau, să zicem, șansa de a parcurge toată tema care o avem în lucrare este să fim foarte exact și găsim drumul cel mai rapid. Da? Deci problema noastră era să găsim pe A. De unde găseam pe A? Din prelucrarea relația de caracterizare. Deci relația de caracterizare am luat-o deoparte, am prelucrat-o și am dus-o echivalentă. Asta e fantastic, nu rezultă. Și când e dublă săgeată, înseamnă că ce este în stânga este adevărat și după ce am adunat. Și o săgeată înseamnă? Cum? Am spus, încă o dată repete când am fost atent. O săgeată, adică... Când o săgeată înseamnă că mergem numai așa în sensul ăsta, înseamnă că am prelucrat-o aici și nu mai am convingerea când mergi și înapoi. Ah, ok. Da? Adică sensul de raționament este din stânga spre dreapta, când e o singură săgeată. Dar când zic echivalent, înseamnă că doiul acela s-a păstrat. Asta e Măriuca. Cum doiul verifica aici, 7 ori 2, 14 minus 9 egal cu 5, verifică și pe relația asta. 7 ori 2 egal cu 14. Deci după ce adunat pe... Asta trebuia să spun eu acum. Că tu ai ridicat foarte bine întrebarea. Deci 9, vezi tu, când ai adunat pe 9 în stânga și în dreapta, ai făcut 9 minus 9 egal cu 0, toată lumea a înțeles. Ai făcut 5 minus 9 egal cu 14 și 2 dinainte se păstrează și aici. 7 ori 2 egal cu 14. Deci cum s-a păstrat înainte de a aduna pe 9, 7 ori 2 minus 9 egal cu 5, s-a păstrat 2, se păstrează și aici. După împărțirea prin 7 pe ambii membri, se păstrează exact 2-ul, x egal cu 2. Foarte, foarte bine că, uite, m-ai ajutat acum, m-ai ajutat prin
prin întrebarea care ai pus-o, că dacă ar fi cu un singur sens ce ar însemna, m-ai ajutat ca eu să insist și să spun că acea valoare care îl făcea egal cu din enunț, egalitatea o făcea corectă, 2-ul, se păstrează și după ce adunăm pe 9 și facem calculul și înseamnă 7 ori 2 egal cu 14. Deci este echivalentă. Echivalentă. Este același lucru. Adică când zic echivalent, este același lucru. Da? Și se păstrează până când ajungi la x egal cu 2. Deci nu mai este nevoie să mai încercăm. Notează-ți observația asta. Observație foarte importantă. Spune, dacă prelucrăm relația de caracterizare, scrie în cuvinte, dacă prelucrăm relația de caracterizare da? Dacă prelucrăm relația de caracterizare folosind proprietăți ale egalității, folosim proprietăți ale egalității. Deci dacă prelucrăm relația de caracterizare, folosim proprietăți ale egalității. Da? Dacă prelucrăm relația de caracterizare, folosim proprietăți ale egalității echivalent, care duce într-o altă relație echivalentă, care ne duce din etapă în etapă. Care ne duce în etapă, din etapă în etapă. Deci, dacă prelucrăm relația de caracterizare folosind proprietăți ale egalităților, folosind proprietăți ale egalităților. Adică tu, în paranteză, poți să spui care sunt proprietățile. Adunând același număr. Da? Proprietăților. Folosind proprietăți ale egalităților. Același număr, da. Adunând același număr. În da. Ambii membri. Scăzând același număr. Înmulțit același număr. Împărțind prin același număr, le-am pus pe toate cele patru, deci adunând, scăzând, același număr, înmulțind, împărțind. Ultima virgulă, închide paranteza, ultima relație obținută care le indică pe X este ceea ce ne trebuia. Ultima relație care îl reprezintă pe X este ceea ce ne trebuia. Stai. Da? Este ceea ce ne trebuia. Ia uite că nu cumva am spus acolo în cuvinte exact ce am făcut? Ia citește tu acum. Citește-o pe asta, observația asta. Observație. Dacă prelucrăm relația de caracterizare folosind proprietăți ale egalităților. Da. Adunând, scăzând, împărțind, înmulțind același număr. Cu același număr. Același număr. Uite așa, adunând, scăzând, înmulțind cu același număr egalitatea. Da? Ultima relație care reprezintă pe X. Obținem ultima relație care îl reprezintă pe X. Obținem în final, nu? Tocmai la sfârșit, ultima relație care reprezintă pe X. Cum am făcut aici? Uită-te după definiție, după această observație și uită-te și ce am făcut noi. Ce am făcut aici? Am luat proprietatea de caracterizare și pe care am prelucrat-o. Și am adunat, am împărțit la noi. M-am adunat și am împărțit. Dacă e nevoie, scădem. Dacă e nevoie, uneori înmulțim egalitatea cu un număr. Deci asta e proprietate foarte, foarte importantă. Că o egalitate. Vezi că eu aici am spus în definiția asta, în observația asta, am pus o chestie nemaipomenită.
Că putem aduna, putem scădea, putem înmulți, putem împărți ambii membrii și relația rămâne neschimbată. Valoarea rămâne schimbată. Deci, făcând această mișcare asupra, ne ducem în final spre valoarea lui X. Ne ducem în final spre valoarea lui X, necunoscută. Am aflat e necunoscută. Asta e toată filozofia în prelucrarea unei egalități. Cu obiectivul ăsta. Că o ducem echivalente și aflăm X-ul acela după care alergăm noi. Acel X care trebuie înlocuit și face proprietatea asta o afirmație adevărată. Da? Face asta o afirmație adevărată. Bun. Eu am să mai dau o proprietate, să zicem că luăm o mulțime C și tu o prelucrezi acum să vedem cum o face. Aici o să șterg relația asta și mulțimea numerelor naturale și o notez cu C. Și tu o prelucrezi, pentru că ai prins mecheria asta, cum se poate prelucra o proprietate de caracterizare. Deci notez cu C, egal cu mulțimea tuturor X-lor, cu proprietatea. Că X-ii sunt naturale, să știi că pot aici, imediat pot spun. X-ii sunt naturale și încă mai adaug și 5X minus 3 egal cu 7. Deci, încep în toți X-ii naturali cu proprietatea că verifică această afirmație. 5 ori cât o fi acel X, nu știu, minus 3 egal cu 7. Cum îl găsești tu? Cum găsești mulțimea C? Din cine este format? Cum facem? Luăm proprietatea de caracterizare și o prelucrăm. Așa începem. Spune, luăm proprietatea de caracterizare? Hai, vorbește. Luăm proprietatea de caracterizare și o prelucrăm. Te rog. 5x minus 3. Hai, vorbește mai. Îi scriu și eu. Da? Păi cât scrii, vorbește. Cât scrii, vorbește. Egal cu 7. Da. Plus 3. Deci, adică... spui, vreau să scap de 3. Pentru asta. Pun proprietatea plus 3. Deci adunăm ambii membri, în ambii membri plus 3, da. Și ea devine echivalentă cu? Echivalentă cu? Da. Cinci X. Da. Plus 3 minus 3. Bine. Egal cu? Egal cu 7. Așa, 7. Care era? Minus 3. Nu minus 3, plus 3. Plus. Facem același lucru, îl pun cu alte culoare. Da? Că acest plus 3 l-am pus și în stânga și în dreapta. Deci eu pun, da, plus 3 acesta. Uite, plus 3. Plus 3. L-am pus și în stânga și în dreapta. Și echivalent acum. Deci nu s-a modificat cu nimic. Era echivalent. Și echivalent mai departe. Acum fac calculele care să pot face și în membru stâng și în membru drept. Echivalentă cu 5x. Da. Egal cu
10. Am cu 10. Echivalent? Da. Ce să facem acum? În ambii membri. Și în stânga și în dreapta. Văd de 5 și acolo 10. Împărțim la 5? Așa, împărțim la ambii membri la 5. Și devine, acum echivalent, ce devine după împărțire, adică? X. Așa. Egal cu 10 împărțit la 5. Pentru că 5 împărțit la 5 dispare. Așa, 1. Spune, 5 împărțit la 5 face 1, nu dispare. 5 împărțit la 5 face 1. Așa ar veni 1 ori X, care da. Face X, da. Echivalent cu... Și 10? Și 10? Da, 10 împărțit la 5. 10 împărțit la 5? 2. 2. Și ai ajuns la X egal cu 2. Asta e momentul de fericire al lucrurilor. Că relația asta care a fost dată la început, 5x plus 3 egal cu 7, a fost dusă prin echivalență, relația de aici a fost dusă prin echivalență în x egal cu 2. Asta este lucru spectaculos. Ia să vedem un alt exercițiu. Mai facem încă unul ca să înțelegem bine cum prelucrăm relația asta. Uite, 9x, să ne închipim că dau o altă mulțime, A, B, C, D. Trebuia să spun că C-ul care l-am găsit, răspunsul este așa, C egal cu mulțimea formată tot din 2. Da? Ăsta este răspunsul la munca care am făcut-o noi. Da. Deci C egal cu 2 și cu asta am găsit. Mai departe, uite o altă mulțime. Să ne închipuim că avem D egal cu mulțimea tuturor acelor X cu proprietatea că X sunt numere naturale și acum urmează proprietatea, adică din ce mulțime îi căutăm și se întâmplă că avem 9X minus 2 la puterea 23 împărțit la 2 la puterea 22. Deci 2 la puterea 23 împărțit la 2 la 22 este egal cu 7. Deci în mulțimea asta am pus toți x-ii cu proprietatea că 9x minus 2 la 23 împărțit la 2 la 22 egal cu 7. Începe să vorbești. Scriem 9x. Da. Deci luăm proprietatea, da? Da. O luăm? O copiem pur și simplu. Deci o copiem pur și simplu. Zicem, vorbește, 9x. 9x minus 2 la 23 împărțit la 2 la 22. 2 la 22. Deci 2 la 23 împărțit la 2 la 22 egal cu 7, da? Da. Și spune, urmăresc să o duc pe această relație într-una echivalentă. Ce sesizăm? Noi știm că întâi și întâi se fac împărțiri, da. Nu? Hai, hai să vedem. Deci, echivalent. Echivalent cu 9x minus da. 2. Asta-i. Vezi dacă ești...
A doi la întâia, corect. Dacă știu proprietatea, cum se împar două puteri care au aceeași bază? Copiem în bază și scădem exponenții. Vezi ce înseamnă dacă știm lucrurile din urmă? Devine foarte ușor. Da? Deci minus 2 egal cu 7. Acum... Vreau să scap de 2. Ca să scap de 2. Foarte bine. Vreau să scap de 2. Și cum scapi? Bară plus 2. Deci, așa încep să spui. Aplic una din proprietățile pe care știu. La o egalitate, dacă adun în ambii membrii același lucru, egalitatea nu se schimbă. Încercăm să vorbim în limbajul ăsta ca să reușim să ne exprimăm corect. Okay. Deci, adunăm pe 2 în ambii membrii și ea devine echivalentă. Echivalentă cu? 9x. Da. Egal cu... Nu. 9x. Luăm mai ușor încă. 9x plus 2, ca să fie pentru toți prietenii noștri, că e plus 2 acela de aici, îl pui și în stânga și în dreapta. Deci plus 2 minus 2 minus 2 egal cu 7 plus 2. 7 plus 2. Vezi că eu l-am și pus cu altă culoare ca să atragem atenția. Deci plus 2 echivalent acum. Vorbește. Echivalent cu 9x. Da. Plus 2 minus 2 egal cu 0, deci nu mai scriem. Da. Deci 9x egal cu 9. Egal cu 9. Echivalent cu... Ce facem? Pe ambii membri putem să împărțim și în stânga și în dreapta prin cât? Prin 9. Punem o bară și spune că împărțim prin 9. Și acum devine echivalentă cu... X egal 9. X egal cu? 9 împărțit la 9. Corect. Așa trebuie să scrim. 9 împărțit la 9. Echivalent cu X egal 1. Bun. Și gata ești. Mulțimea D egal cu elementul, mulțimea formată de elementul 1. Și ce fericită ești. Că ai rezolvat exercițiul. Ia să mai vedem încă. Păi stai. Am greșit? 2 egal... Nu trebuie să zicem și... A, vrei să verifici? Nu. 2 egal... Cu mulțimea. 2 egal cu mulțimea. Deci pui acolo și în interior doar elementul 1. Da. 2 egal cu mulțimea formată din elementul... Doar un singur element are mulțimea asta. Ia să mai vedem alte exercițiu. Să zicem așa. A, B, C, D. Să zicem așa. E egal cu mulțimea tuturor acelor x cu proprietatea că x este natural și 2 ori x
plus 7 egal cu 8. 2 ori x plus 7 egal cu 8. Ce facem? Luăm proprietatea de caracterizare? Da. Hai. Copiem. Da. 2x da. Sau 2 ori x, da. 2x. Plus 7 egal cu 8. 7 egal cu 8. Da. Și eu aș vrea să scap de 7, deci... la 7. Tot putem să mai exprim când pun... Așa, uite, te ajut eu. Ca să scădem pe 7. Știm proprietatea aceea că putem aduna în ambii membri sau putem scădea. De data asta, ca să scap de 7, ce să faci cu ambii membri? Ca să scap de 7. Să apară 7 minus 7. Ca să apară 7 minus 7, scădem pe 7. Da? Asta îmi spune. Ai zis, bine, vreau să scap de 7. Da? Și de aceea scădem același lucru și din membru stâng și din membru drept. Pe cine îl scădem? Pe 7. Și cât vorbește de acum? Echivalent cu 2x. Da, 2x. Plus... 7 minus 7. Da. Egal cu 8. 8 minus 7. 7. Minus 7, asta să-l pun cu roșu, da. Ca să fie pentru toți prietenii noștri. Dar eu nu trebuie să scriu cu altă culoare, nu? E, dacă vrei să apară caietelul tău foarte, foarte, foarte interesant, că atunci când te uiți pe el... în urmă să sesizezi foarte bine, bine ar fi să ai și așa. Bine. Dar în mod normal, de acum, de-a lungul timpului, nu mai scriu cu altă culoare, că noi nu pierdem timp la lucrări. Noi suntem la început acum și vrem să înțelegem mecanismul. Ah, ok. Da? Tu mergi așa, fără să... că vei vedea filmul, să zicem. Echivalent cu, ia să vedem. Dar în clasa 5 se învață astea? Poftim? În ce clasă? Da. Oh, păi să fac cât de curând. Și le-ai făcut pe astea și în clasa 1. Când zici, 2 ori cât fac 4? Și pune în loc de această întrebare X. Și X-ul acesta este găsit. Dar eu am îmbrăcat proprietatea asta, am pus-o într-o mulțime ca să vedem și cu mulțimi ce înseamnă proprietatea de caracterizare. Deci, în final, în contextul acestei definiții, operații cu mulțimi, ca să găsesc mulțimea respectivă, am proprietatea asta, care o prelucrez ca și cum ar fi, sunt așa zise ecuații, măi, ecuații de gradul 1 se cheamă astea, dar nu, noi nu le definim, ele se învață din clasa, repet, din clasa a treia, a doua, a treia. 2 ori cât fac? 7 ori cât fac? Să spunem, 7 ori cât fac? 28. Deci mulțirile se fac din clasa a treia. Mulțirile se fac în clasa a doua. Deci există și la etapa când facem mulțirile, e modul de a defini, de descoperi una și de aia, ecuații de la întâi sunt de atunci, că zici 7 ori cât fac? 56. 7 ori 8. Da. Să vedem acum. Și 7 minus 7. Vorbește, Măriuca. 7 a fost motiv. 7 minus 7? Hai, ce ai făcut? 0. Nu, nu. Și rămâne cât membru stâng?
2x, da, egal cu, zic direct rezultatul sau mai zic și 8 minus 7? Păi eu am zis 8 minus 7, e scris aici, că am scăzut pe 7 din membri. Și acum tu faci calculul, sigur. Suntem la etapa când ne faci 8 minus 7, egal cu? 1. 1. Și acum putem împărți ambii membri prin 2, ca să rămână x-ul curat, să nu mai aibă nimic, și echivalent cu cât a dat. Este, nu facem bară în pasul. Da. Bară, adică da, spunem că împărțim totul prin 2. Păi și ce devine ghișițul? Doi împărți la 2 face 1. X egal cu 1. 1 împărți la 2. Nu ca asta. Deși. Și tu știi să faci împărțirea asta. 1 împărți la 2. Sau cum mai poate fi scris? Ia să vedem cum mai poate fi scris o împărțire. 1 împărți la 2. Fracție. Deci x egal cu 1 pe 2. Este 1 pe 2 număr natural? Nu. Nu? Și noi de unde trebuie să spunem? Grupa Q. Nu aparține. Uite, știm și simbolul. Aparține și-l tăiem. Eu acela. Da. Euro, da? X egal cu 1 pe 2 nu aparține lui N. Și noi ce am pus în mulțimea, în mulțimea E? În ea am pus toți X și naturali care verifică pe asta. Și noi n-am găsit niciunul. Am lucrat corect. Am dus-o foarte bine, din aproape în aproape, din relație în relație. Am prelucrat-o. Dar relația nu e pusă bine. Nu, păi așa a fost dată. Înseamnă că niciun X nu este. Înseamnă că e o mulțime care nu are niciun element. Atunci cum îl scriu? Asta-i. Trebuie să avem o convenție care să însemne mulțimea care nu are niciun element. Ei, există zero. Convenții și forma în care se spune asta este așa ca un O tăiat. Deci E egal cu... Deci E egal cu... Tăiat. E egal cu acest O mare tăiat care se cheamă mulțime vidă. Mulțime vidă. Iată cum am fost nevoit să introducem noțiunea asta de mulțime vidă. Mulțime vidă, adică mulțimea care nu are niciun element. Deci mulțime vidă, uite, interesant este, am adoptat această scriere și scrie în dreptul ei așa. Mulțime, da, asta e peste tot adoptată ideea asta, nu e al noastră. În matematică, mulțimea care nu are niciun element se cheamă mulțime vidă. Deci mulțime vidă. Nu are niciun element. Nu are nici un... Îmi pare că dacă scrieam asta, dacă doamna ne predea mulțim și eu scriam că e egal cu o tăiat, zice, da, ba, nu e corect. Nu. Nu, uite, nu se făcuseră noțiunea asta. Deci despre mulțimi în clasa a patra nu s-a vorbit. Și noi am introdus ce înseamnă mulțimi. Vezi că mergem ușor așa, mai adăugăm câte o noțiune. Ce înseamnă mulțimi, mai multe obiecte la un loc, anumite elemente, că se notează cu litere mari, că o mulțime poate fi dată, fie dacă indicăm concret cine sunt elementele, Stan și Bran, Măriuca și cu Mihai, dar poate fi dată și printr-o proprietate de caracterizare. Și cel mai tare este că acum, cu proprietatea de caracterizare, aceasta poate fi prelucrată până ajungem la X-ul respectiv, despre care ne dăm seama că este sau nu element al mulțimii respective. Și în cazul de față, am ajuns, ducând proprietatea de caracterizare, la x egal cu 1 pe 2 și ne-am dat seama repede, dar nu e număr natural. A, dar cum? Atunci are vreo ceva? Nu are nimic. Dacă încerci orice de la 0 încolo,
de obosești tu, niciunul nu verifică. Deci, o astfel de mulțime care nu are niciun element, se notează așa, poartă numele de mulțime vidă și iată o nouă noțiune în ora noastră introdusă, noțiunea de mulțime vidă. În cadrul capitolului mulțimi, avem această nouă noțiune, mulțime vidă. Da? Mulțime vidă. Da? Acest o tăiat. O mare, da? O, nu, la nivelul literelor. A, B, C, D, așa trebuie să-l scriem. Vezi? Din discuția de până acum, Măriuca, care sunt lucrurile care ți-au atras atenția? Cu ce plecăm noi după ora asta? Care sunt lucrurile de frumusețe aparte? Este că am mai aflat cum să notez când am o mulțime care nu are niciun element. Da. Ultima chestie asta, când nu are niciun element. Asta e o primă chestiune care se rămâne de acum definitiv în minte. Și că a doua precizare este că atunci când ți se dă mulțimea de caracterizare, nu? Ea trebuie prelucrată și pe baza cunoștințelor tale de până acum, te trezești că ajungi la un X. Adică exact ce trebuia să cauți. Da? Deci asta facem din aproape în aproape proprietatea de caracterizare și încă ceva, toate cunoștințele din urmă, care le știi, cu puteri, cu tot, aici le putem găsi pe toate. Deci dacă știm toată materia de până acum, totul este perfect. Sigur că Iisus mai putea și făcut împărțirea. 1 împărțit la 2 știm să facem. Merge de 0 ori 0,5. Noi știm să transformăm și numărul acesta din formă fracționară, nu? Numerele raționale sub formă de fracții în numere decimale. Dar acestea au fost noutățile din lecția de astăzi, de la ora asta, și să ne bucurăm cu adevărat, pentru că au fost niște lucruri foarte, foarte frumoase. Îmi place asta, că adunăm același lucru, scădem același lucru, împărțim până același lucru, același număr. Înmulțim și egalitatea nu se schimbă. În final ne ducem spre numărul acela și nu mai încercăm, că nu avem cum să epuizăm așa. Deci în felul ăsta trebuie să vedem. Așa că ne oprim aici și continuăm după pauza asta de 2 ore, nu? La ora 2 ne vedem din nou și continuăm cu exercițiile acestea. Să știi că ne-am dat drumul la un teren de lucru foarte interesant, foarte, foarte frumos. Cu proprietatea asta de caracterizare, acum mi-a venit în minte că putem repeta toată materia. La nume, rațional, tot ce am făcut noi, da? O să vedem orele care urmează. La revedere, dragilor, și pe curând! Pa! Pa!